Proces verbal de predare-primire servicii artistice. Încheiat astăzi, 28 februarie, între subsemnații Ștefan Radu, Vlad Crudu, Șerban Lazarovici, Alex Maxim, în calitate de performer, și voi. Spuneți-vă numele în gând. În calitate de spectatori. Obiectul procesului verbal îl constituie vizionarea spectacolului Învinsul învingător, realizat în cadrul proiectului Tap the Past, Taboo History, Feel the Past to Sense the Present, inițiat de UNATC București prin Departamentul de Cercetare, Dezvoltare, Inovare. Prezentul proces verbal atestă predarea, primirea următoarelor servicii artistice. Una bucată spectacol, cu durata aproximativă de 37 de minute, să zicem, scris de Sabina Balan și regizat de Radu Crăciun, cu următoarele mențiuni. Spectacolul pornește de la dosarul de urmărire al regizorului de teatru Crin Teodorescu, întocmit între anii 1958 și 1966, cotă CNSAS I09037747, compus din 2 volume, digitalizat. Spectacolul folosește convenția la vedere, în stil brechtian. Actorii se angajează să păstreze o distanță emoțională față de rolurile lor. Spectatorii se angajează să păstreze o distanță rațională față de conținutul spectacolului. Orice asemănare cu realitatea prezentă nu este întâmplătoare. Spectacolul nu reprezintă poziția oficială a Departamentului de Cercetare, Dezvoltare, Inovare din cadrul UNATC București. Mișcarea browniană. Săbiescu își pune o pereche de ochelari de metal și începe să patruleze cu mâinile întinse. Îl prinde pe Popescu și îi dă o pereche de ochelari de metal. Popescu începe și el să patruleze. Îl prinde pe Haras, îi dă și lui o pereche de ochelari și patrulează toți trei orbește. Cei trei îl prind pe Crin, tocmai când acesta se apropie de microfon. Acest moment de mișcare a fost inspirat din spectacolul Umbra, după textul Evgeni Schwarz, montat de David Estrig în 1963 la Teatrul de Comedie din București. În spectacol, actorii fac acțiuni scenice concrete pe care cuvântul nu le poate cuprinde. Iată, uite, începe spectacolul. Popescu îi pudrează nasul lui Săbiescu, iar Haras îi dă costumul militar. Piesa de teatru Umbra este o adaptare după basmul cu același nume de Hans Christian Andersen despre omul care își pierde umbra. În regulă, mulțumesc. Continuăm spectacolul cu o baladă interpretată de nimeni altul decât eu. Imediat după aceea va urma cea de-a doua prelegere din cadrul conferințelor din celulă, ediția de la Văcărești. Așadar, nu vă părăsiți celula și rămâneți alături de noi. Săbiescu cântă songul Colaborează sau mori. Nu vrei să colaborezi, crede-mă că ai să cedezi. Voi da în tine ca-n sac, lasă că-ți vin eu de hac. De ce nu vrei să-mi faci tu pe plac? De ce în van te vei eschiva? Crede-mă că vei ceda. Asta-i spre binele tău. De ce vrei tu să fiu rău? De ce vrei să-ți fiu călău? De ce? Felicit pe tovarășul Haralambie Săbiescu pentru momentul artistic. Minunată baladă.
Titlul prezentării mele este Să fii om e lucru mare. Să fii gay e o întâmplare. Ce este homosexualitatea? Homosexualitatea este o inversare a impulsului sexual normal. Ea poartă această denumire în cazul relațiilor dintre bărbați. În relațiile dintre femei se vorbește despre lesbianism. Însă eu voi vorbi acum despre bărbați. Tovarășul profesor universitar Ioan Vinți spune că homosexualii au un comportament specific. De obicei, unul dintre parteneri joacă rolul femeii și celălalt al bărbatului, pentru că la baza homosexualității stau tulburările hormonale. Tovarășul doctor Eraclie Sterian spune că homosexualii au o înfățișare deosebită. De obicei vedem că doi sau mai mulți bărbați de acest soi leagă între ei o prietenie care, pentru un ochi neantrenat, pare o prietenie ideală. Unul altuia își fac cadouri gingașe și scumpe. Se privesc cu duioșie, ies mereu împreună, sunt nedespărțiți. Însă tovarășul doctor Cornel Pascu ne avertizează că homosexualii pot încerca să se apropie de un adolescent pentru a-l seduce. În prima etapă se încearcă seducerea adolescentului prin aprecieri la adresa fizicului. Apoi se propune o vizită și îi se fac cadouri. Adolescentul se va simți apreciat și poate să cadă în capcană. Numărul acestor cazuri este în creștere. Ziarele ne aduc tot felul de știri, cum ar fi că într-un loc retras din parcul Filaret, gardienii au surprins o ceată de băiețandri care se dădeau la întâlniri homosexuale. Tribunalul i-a condamnat la închisoare. Fostau ei vinovați? Nu. Deoarece capacitatea de contagiune socială a acestor morauri reclamă măsuri medicale de tratament, nu de pedepsire. Prin hipnoză se poate reface simțul mirosului, care, crede tovarășul doctor Alfons Bertilon, lipsește la homosexuali. De asemenea, există terapii variate prin inducere de electroșocuri, comă insulinică, lobotomie și topectomie, care pot ajuta pe cei în cauză să se redreseze. Astfel, pe lângă sentimentele de oroare și dezgust pe care le avem, trebuie să-i privim pe cei deviați și cu compasiune, pentru a-i ajuta să se reintegreze. Trăiască Republica Populară Română! Crin Teodorescu rămâne în închisoare până în 1963, când este eliberat conform unui decret de grațiere colectivă a deținuților politici. După eliberare, Crin Teodorescu își continuă activitatea regizorală în diferite teatre din București și din țară. Publică articole și critici și cronici în reviste de specialitate. Participă la Congresul Mondial al Institutului Internațional de Teatru de la Budapesta din anul 1969. Formulează un concept teatral pe care îl numește teatrul în conștiință. Este supravegheat în continuare de securitate. Pe data de 21 mai 1970, în timpul repetițiilor de la Teatrul Bulandra, este chemat la poartă de un bărbat pe nume Popescu. Câteva zile mai târziu, în apartamentul său de pe strada Lirei numărul 15, în prima cameră, la fereastră, agățat de un cui de la draperie, cu picioarele sprijinite pe parchet și cu capul prins cu un șnur electric de galerie, Crin Teodorescu este găsit mort în putrefacție. Cine ești, amintire care vii pe înserat, drag ecou de iubire, care plângi că te-am uitat, pentru ce când vântul crește, încet pe furiș te strecor și-mi stărui în gând, mângâindu-mă blând până-n zori. Te cunosc, amintire, te revăd ca altădată,